Salut și bine v-am găsit la un vlog de Minecraft One Block, partea 7. A crescut și copacul. Mersi, copacule. Dar aveam nevoie de puțin de pentru casă. Dacă vă place seria aceasta de Minecraft, nu mai fac. Place seria mea preferată pe care am avut-o și pe care o am de pe canal. Acum văd, mi-a dat 12 gold. 12 gold! Uitați-l aici. Am mai uitat ce am văzut câteva idei. Bun, era să mor. Dar nu mai contează. Stai să mă uit. Ferma o avem aici. Am semințe? Nu am semințe și n-am nici bone meal. Ba da, am 64 bone meal. E bine. Am 10 chesturi. Puține, așa-s că sunt puține, foarte puține. Deci nu o groază chesturile alea. Poate intră cineva cu mine la lume. Mi s-a spart pickaxe-ul. Nasol. Și nu am nici iron. Ba da, am câtva iron. Da, totuși. Hai să nu-l irosesc așa, că n-am foarte multe chestii. Puțin lag, da. Nu. Și am văzut câteva idei care mi s-au părut interesante. Să fac așa, în partea aceea ferma, în partea aceea o să pun chesturile, în partea aceea casa și animalele. Mi s-a părut interesantă ideea. M-am ferit la limită. Se omoară singur. Viața scheleților. Am văzut o pâine sau vulpea a atacat lupul? Ați văzut cum a împins vulpea lupul? Câinele. Wow!
revoltă și nu dați like. În serios. Vă place seria de Minecraft, cred. Nu-mi place și o să mai postez. Deja din 7 episoade sunt la biomul 2 sau 3. Tocmai ce-am zis, lag peste lag peste lag. Are așa encantat. Nu, vină. Vedeți că e particule? Mi l-a dat? Nu, oas, stai, ce mi-a dat? Mm, 15 speed. Dar nu se pare că nu face la fel. Probabil episodul următoare o să... Două vulpi. Vulpea din dreapta mea, adică aceasta. Este boxioară. Ce? Ce acolo? Ce? Păi, nu! Ce bine că am scăpat de el. Prima dată când am murit. Mal, ce se putea întâmpla? Să vină Dita mai ursul peste mine. Ce-i gestul ăsta? Dom'le, ce aveam, da? Cel mai probabil în următorul episod o să ne apucăm, o să mă apuc de fermă. Și o să vă arăt ideile mele. O să facem un forum. Toate ceva omorâți-mă. Arc enchantat. Bine. E bun și arcul ăsta. Ce are? Power 1. Mai bat vreo 30... Mai bat 3-4 de ăștia și fac arc full. Oare merge să dau fructe? Stai puțin, de ce am doi virși? Să-mi fac mâna liberă. Trei! Credeam că nu mi-au damage. Stai puțin. Ursul ăsta cel mai probabil să-mi dea bătăi de cap. Dar îmi bătești dacă vrei. Stai. Nu acum, că n-am multe de-astea. Și pe aici. Vă mulțumesc enorm pentru cei 15 abonați. Aici o să încheiem și episodul. Nu am făcut foarte multe, doar am săpat. Momentan nu am materiale, dar vă promit că în următorul episod o să fie ceva foarte
șmecher. Cam atât a fost cu acest videoclip.